Bună ziua tuturor, sunt Filip, adică Derpy Pig și astăzi filmez Minecraft. Da. Și voi face o lume nouă, normal. Hai să numim Survival cu mine. Da. Modul de joc supraviețuire, mai multe opțiuni, permite comenzi inactiv, cupăr bonus inactiv, generează structuri inactiv, activ, tipul de lume. Seed pentru generatorul de lume. Bag un extrem de randomizat. Hai. Derpy Pig. Cu P mare și bară jos, așa. Sau știați ultimul. Așa. Bun. Se încarcă lumea construirea terenului. Știți ce? Până se încarcă, mai bine pun pe pauză și revin când s-a terminat. Așa. Bun, s-a încărcat. Voi vedeți asta? Village! Nu-mi vine să cred, frate, și ce lag frumos! Ați văzut? N-am dat seed-ul ceva ca să se genereze mai interesant cu un village. Am pus un seed complet random. LOL. Am deja obsidian. Și pantaloni. Bumți, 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 bumți. Așa. Hai să-mi las aici un târnăcop, asta rămâne și asta rămâne. Așa. Mamă, ce frumos să tu ca ăștia. Stai. Dacă e aici, ușor mă dau la câini. A, da, e aici, dar oricum. Am cam tot ce-mi trebuie aici. Am văzut, uite, oi. Ce drăguț. Ce drăguț. Câte sunt? Oiță! Mamă, ce-i cu oile astea? Așa, o lână. Uite ce? Oiță, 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 așa. Știu că aș fi putut să-mi fac din... Ce, mamă, naibii se aude? Oamenii ăștia trebuie să-și repare mașinile, firariele. Și normal că dacă am ajuns într-un sat aici frumos, trebuie să-l jefuiesc. Nu? Sigur că da. Să vedem. Ne aducem la shopping. Vreau puțin din asta. Așa. Și din asta, sigur, da. Era să uit de asta. Bag piciorul în nunta lor!
Așa. N-am crafting table. Stați așa. Da, fix acum trece și o căruță. Cineva își bate joc de mine. Da. Stați, era să uit de asta. Da. Cum puteam să uit? Și asta, sigur. Ce faci, mă, colboule? Lol. Ce visător. Da, era să și de asta. Trebuie să sparg și geamul, normal. Așa. Și asta, atât. Ajunge. Aici, în firăria asta o să mă stabilesc, cred. E foarte bine și frumos. Ia uitați. Și am și pantaloni de fier. Bumți, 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 bumți. Scuze, dar-mi plac. Da. Pat. Totuși e destul de primitoare pentru o fierărie, adică... De ce ți-ar trebui la o fierărie mese și scaune? La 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 la. Mulțumesc frumos. Așa. Acum avem o căsuță frumoasă. Așa de început. Aș sparge chestiile astea, dar mai bine nu. Adică arată drăguț acolo, așa. Și cel mai mișto la fierărie este că am coș de gunoi. În cuptoare de obicei nu nimic, nu? Bine, acum trebuie să le jefuiesc și ferma și suntem bine. Ia stați. De ce nu m-a deranjat niciun mob până acum? Eram pe pașnic. Ups, n-am vrut. Dar chiar nu-mi pasă. Stai, am uitat să mă uit dacă este fierar. Pentru că aș putea să fac trade-uri cu ceilalți villageri, să mai iau emerald și să mă fac full diamond din prima. Fierar. Dacă aș avea modul villager... Stai. Crafting table. Mă rog, dacă aș avea modul villager mincer, ca să pot omorâ villageri și să primesc emeralde. Dar nu l-am. Nu merg. Și... Wow. Dubios. Stai, ăsta-i firarul? Da, el-i. Să vedem. 10 emeralde într-un 98 de diamond. Dă-o în colmă, prostule. Deci putea și omor dacă aș vrea. Scump, scump. Asta e singura fermă în satul ăsta. Fermă. Am zis fermă. Asta e singura fermă în satul ăsta. Bag piciorul în satul lui. Văd niște locuri drăguțe de casă prin zonă.
dar cred că tot aici o să rămân. În pierăria asta care arată dubios, dar e bună, e frumoasă. Și chiar acum a trecut un tir pe stradă, Ariel. Da, greul ăsta îl păstrez, nu fac pâine din el, că mai mult ca sigur se va găsi un dobitoc care îmi va cere greu doar pentru că Irene să-l culeagă, da. Și atunci o să-i dau alea și o să-mi dea emerald. Cresc. Acum a crescut și mai mult. Sau totuși cred că o să fac pâine. Da, azi nu vom face prea multe. Stați cât am filmat. 11 minute. Destul. Azi nu am făcut prea multe, dar în episodul următor sigur vom face mai multe lucruri. Anume, am văzut și o pădure prin zonă, deci vom merge la tăiat copaci. Iupi! Am o floare. Am văzut vaci. Cum de n-am observat vacile astea când am trecut pe aici? Nu le voi omorî pe toate. Pentru că voi avea nevoie de ele să le înmulțesc și să îmi fac ladder, ca odată și odată să-mi fac și eu o... Pleacă mă de aici, că cineva încearcă să culeagă sfecla asta. Sfec. Bine, e un fel de sfeclă. Sucur. Singura mea armă de până acum este târnăcopul. Da. Mișto, nu? Da, o să fac seria asta și cu un prieten, Denis Xacalux, cum vreți să ziceți. Are și el un canal de YouTube, vi-l voi pune în descriere sau poate, nu știu, val eu. Și eu zic că ar trebui să-mi fac o sabie și să pornesc la minerit, da. Da, până atunci mai pierd vremea prin satul ăsta. Am văzut un squid. Detest squidurile. Squidurile sunt nervante. Îl vedeți acolo? Pam, pam, pam! Și cred că satul ăsta îl voi păstra așa cum este. Adică nu-l voi jefui, cum fac cu majoritatea. Și iubesc să fac asta. Și voi lăsa sătenii să trăiască liberi. Dacă merge modurile, să fac tot posibilul să meargă, voi face din asta survival modat. Cred. Sau nu, nu. Mai bine îmi fac pâini, că mor de foame aici. Așa. Cu stomacul plin. Și pantalon de iron. Închei episodul de azi. Și cam asta a fost tot. Ne vedem data viitoare, când vom face mai multe lucruri. Poate vom jefui biserica și alte chestii, alte construcții, să zic așa, din oraș care au cabel.
Și vom merge la minerit. Da. Sau la tăiat de copaci. Depinde. Strange. Ați văzut? Am trecut peste apă fără măcar să sar. Cum? Glitch. Da, sunt un hacker. De fapt nu sunt. Parcă văd că toți îmi veți sări în cap, cei care vă uitați la mine, adică nimeni, că sunt un hacker. Dar, nu. Nici nu cred că există un hack pentru așa ceva. Adică există chestia ca să faci program. Și poate că off-camera voi merge să killeresc niște vaci. Și, cum spuneam, în episodul următor vom merge la minerit, vom tăia copaci. Și cam asta a fost tot pentru astăzi. Ne vedem data viitoare. Pa!